Cetorul orb în zrențe de jos, din colb simți un zvon, un ritm de pași în largi cadențe. Iisus trecea sub cer iudeu, printre grădini cu rodii coapte, iar zorii se înălțeau mereu, dar pentru orbul Bartimeu era tot noapte după noapte. Iisus trecea încet și apoi, într-o solemnă fericire, venea cu el un lung convoi, ca o coloană de eroi glorificând un rege mire. Iisus trecea și un tremur sfânt vibra în orb ca niciodată. Ciulind urechile în vânt, el prinde în taină un cuvânt și inima a început să bată. Simți ceva ca un fluid, ca o mireasmă de zambilă. Și orbul a strigat livit, ai milă fiului David, Iisuse, Salvator, ai milă. Doi, trei pe margini se încrutară, hei, cerșetor neobrăzat, ce strigi așa? Oricât de amară tu, poartă-ți crucea cum ți-a dat, rămâi în pace sub povară. Dar orbul, fără căpătâi, strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi, ai milă, Doamne, și de mine. Și s-a oprit Iisus acum, pătruns de omenească dramă, putea să treacă nici de cum. Și orb aude un glas pe drum, hai, îndrăznește, că și te cheamă. Mă cheamă? Cum? Chiar El? Iisus? Hai, nu mai zăbăvi, te așteaptă. Pe mine chiar? Ce alții nu-s? Pe Bartimeu, așa mi-a spus. Și orbul? Parcă se deșteaptă. Atunci tot ce a fost adus și ca nebun de bucurie se înalță Bartimeu în vânt. Stă drept acum ca o făclie și scoate haina, o sfâșie și o zvârle, zvârz dup la pământ. Atunci, peste o clipă, două, eu voi vedea ca orice om și apoi cu mâinile amândouă îmi voi zidi o casă nouă și voi sădi pom lângă pom. Așa, eu nu mai sunt umblit, zvârlit în spin la oale sparte, eu pot munci, hei! La o parte mă așteaptă fiul lui David. Dar ascultați, ca peste viac se aude lin un glas ca mierea, o, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabuni, sunt un orb sărac, nu-ți cer nimic, numai vederea. Apoi convoiul a pornit, într-o vibrare fericită, un nume sfânt era șoptit și mii de pași au năvălit cărcând pe haina zdrențuită. Iar haina a rămas în drum, căci nimeni minte nu și-a pus cu o zdramță bună pentru scrum, iar Bartimeu mergea acum după Iisus. Și acum Iisus, Mesia, trece încet și blând pe strada ta. Mulțimea iarăși îl petrece, dar tu îl privești crispat și rece. Tu n-ai ce-i cere, nici ce-i da. Spre solul dragostei cerești, cei orbi, cei surzi aleargă în stol, iar tu stai demn, tu nu cerșești și iată, tu nu știi că ești sărac și orb și surd și gol. Convoiul totuși se oprește. Stau mii de chipuri fără glai, un om aleargă și-ți șoptește, Iisus te cheamă, îndrăznește, te așteaptă în drum, de ce mai stai? Eu nu sunt orb, orb sunt destui, nici mut, eu spun ce am de spus, eu inima n-o dau oricui și nu cer milă nimănui. O, vină totuși la Iisus, nu vreau pe nimeni să ascult, voința mea mi-e zeu și țel. Eu vreau păceri, eu vreau tumult. Iisus e sfânt, o, chiar mai mult. Hai, vino totuși, vin la El. Ascultă,
Singur tu te minți, tu nu ești orb ca Bartimeu, tu vezi, auzi, vorbești și simți, dar vai, cu ochii stăi prea strâmți, nu îl poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă, cel ce te-a chemat nu-i doar penumbra unui gând, e Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. De ce nu vii la El plângând? Ascultă, nu te prinde teama, ai ochi, atunci de ce nu vezi? Nu simți ce fericire pierzi? Te așteaptă Dumnezeu, ia seama. Amin.